Bună dimineața! Astăzi facem o nouă partidă de pescuit împreună cu socru. Plecând de dimineață, ne reîntoarcem la Olt. Să vedem ce vom face. Pe drum vom reveni cu detalii. De coborât, știi, Oltul! sau, Ce frumos e! Ce-i brezoiul, nu? uite, vezi, și aici, în curba asta, dai până în pacura aia. Da. Aici e la Brezoi. Dar ce fain e, chiar e fain aici. Frumos locul. Numai noi. Nu, vezi? Am pescuit și aici, în curbă, Da. și m-am dus pe drumul ăsta în sus. Totuși e mare, e mare ca data. Da. E fain. Uite aici am pescuit la... Este mașină, vezi? Aha, aha. Are bețe băgate. Nu. Pescuit și aici. Ce ați prins? Aici am luat somn.
Da? Uite ce-o sărit. Văzut? Da. E ca lumea, ce frumos e. Frumos. Abia aștept să ajungem, să aruncăm bețele. Ce fain să vii vara la Brinker cu barca. Ultimul stai în spatele meu pe nu trebuie. Căutăm loc de pescuit. Corect. Ce-ați în față? Nu, și am ajuns la o nouă locație, am văzut o nouă locație pe Olt. Un loc nisipos. Să vedem ce-mi face. Apa e lină, pare adâncă. Încercăm să prindem ceva, să vedem cum îi păcălim pe peștișori. Socul scoate bețele deja. Aici e șoseaua. E un loc frumos. După ce bag bețele o să revin. Gata. Deci, sănătate, numai bine, deci nu merge treaba până nu sfinți locul, nu? Nu sfinți locul, nu mere nimic. O tărie așa de dimineață nu e. Sănătate multă. Dar ce faină e apa, ce-mi place. Și chiar e frumos. Și frig îi, dar parcă nu e chiar așa. E mică sus, văzut? Da. Sunt curios să arunc acum un plumb de un plumb mai greu să văd cât e de adâncă aici. Să fac un test, știți? Păi eu n-am Asta vreau să fac prima dată. Poftim? Am deja plumbul agățat dacă vrei. Nu. Îți dau bățul meu. Revenim. Astăzi, aici fiind apa foarte lină, voi pune un plumb de 100 de grame cu un vârtej și un cârlig. Și o să pun râmă negră, am râme negre, am viermi, care viermi tot timpul ăsta vin toate clorile, așa. Barila, să vedem ce îmi face, râme roșii, râme negre, am făcut și barila 44, am găsit. Le dau jalturi de barila să vedem dacă funcționează. Mai punem un băț cu plumb de 100 și o să mai pun un feeder, un coșuleț. Am făcut, am ceva nadă, să amestec cu nada mea. Am văzut de la Uica Gore. Am cumpărat
ureală și am cumpărat concentrată de pui și am cumpărat concentrată de pui. Le-am măcinat, am măcinat și niște semințe, le-am sitat și acum o să amestec un pic de nadă de asta și cu făină albă și o să văd ce nadă iasă să pun la coșuleț. Are un miros super. Este ora 3, am avut o singură trăsătură, bate vântul rece. N-ar bate vântul, n-ar fi chiar așa trece. Și atât de sărit nu sare nimic. Nici la socru nu, și el are 3 bețe băgate și nimic. Sperăm mai încolo. Picură un pic de ploaie, așa, urmițează. Dar sperăm. Trag, am făcut un pic de nadă. Mai devreme să încerc să vă poate îi atrag cumva. Peisajul e superb, copaci, îmi plac cum sunt, toate culorile, și sus o ceață și chiar e frumos. Reflectă în apă, place. Contează că nu trage măcar, îl facem number. Ce frumos zboară. Cocorii. Ce fain se duc. Ce fain se duc. Lași cocori. Nu. Uite-ți. S-a făcut ora 5:30. Deocamdată nicio trăsătură, tot burnițează. Apa a scăzut foarte mult. Am încercat și la Barila, și la Râme, și la Viel. Și degeaba. Singura trăsătură a fost la Râmă Neagră. Locația, am uitat să vă spun, este mai în sus de Boița, cu 6 km. Locul ăsta de Sibiu. Locul și am mers tot pe la Voineasa, de la Petroșani spre Voineasa și am trecut muntele și am făcut stânga. Și tot schimb monturi, tot sper să păcălesc și eu unul.
Unul măcar. Socru s-a pus un pic la odihnă. Mă bucur că am găsit lemne să fac foc. Șase și 10. Și deocamdată nimic, nicio trăsătură. Liniștită, frumoasă, a scăzut. Bățele stau pregătite. Și sus e o sabă din pădure. Interesant. Fie sabă. Să vedem acum, după ora 7, ce să fie. Sunt foarte curios. Pregătiți lanterna. Ce bine să ai dubă, să ai lumină în dubă, să ai amenajat cu pat, tot. Așa da. Bun așa? Da, super. Ai de ca să mă orbesc o serie de pe autostradă. Deci cu lanterna, adică a vorbit șoferul. Pardon, tare. Da? Și facem și pe asta la altă, nu? Corect. Să fie de rezervă. De pe noapte să știe când vine balaurul. Este 6 dimineața și afară tot plouă. Urât. A plouat toată noaptea. Am nebunit ploaia asta. Ce spuneți? Peștele n-ai vrut să mânci? Da, pește, pula. Apa au crescut, acum au scăzut. Deci ei... Măcar de s-ar opri ploaia asta. Lemnele sudă, ne chinuim cu focul. Să facem... Să nu. Dar până la urmă reușim. Ce noapte e la 6 dimineața. Până se lumină pe la 7 și... Mai luptăm cu focul. Pe ploaie e greu. Măcar bine că nu e așa frig. Bine că nu e așa frig și asta e. Revenim cu detalii mai încolo. Lemne avem, asta e norocul nostru că ne-am adunat lemne în o grămadă, doar că sude. Dar se uscă ele, pornește până la urmă. 6 și un sfert, s-a aprins și focul mai bine. Afară tot plouă, la picuri așa, nu chiar plouă. Așteptăm să lumineze un pic, să vedem. Acum am băgat o seară așa, am scos-o dimineața. Da? Deci nu veo nimic. Nu s-o scopea mea, că mi-a s-o întins. Firul... S-a întins firul, nu știu, o fi răgălie, o fi pește. Mi-a tras bambina de tot. Nu știu ce îi. O să-l scot, trebuie să las telefonul și revin.
Bună dimineața, este 7:30. Începe să se lumineze. Noi stăm la foc aici. Peștele nu vrea să trezește. Mai avem lemne. Poftiți? Peștele nu vrea să trezește. Peștele nu. Peștele hibernează. Deja. Peste noapte am scos câteva ore bețele pentru că ploua foarte tare și veneau tot felul de mizerii pe apă. Trebuia să-mi iau bețele, mi-am lăsat un singur băț. Dacă nu-l priponeam, mi-l lua cu totul. Și în rest, așteptăm să se lumineze, să vedem ce se întâmplă. Am un feeder care l-am pregătit pe după masă ieri. Am tot încercat cu el. Și o să mai încerc și astăzi. Mi-am făcut o nadă mai specială. Specială, nu chiar atât de specială, cu mai multe ingrediente. Să dau coșuleț să vedem. Și am început cu forfacul de 120, acum am ajuns la 80, să vedem, mai să tot modific. Poate. Poscârlic mic, forfac, fier subțire. Să vedem ce-o fi. Ceață. Tot bun, inițiază de ploaie. Scuzați că mi-a intrat fum în ochi. Revin. Detalii. Ce fain. Zboară ele. Ceața. Plouă. E urât. Măcar bine că avem lemne să stăm la foc. Măcar bine că avem lemne că stăm la foc, la căldură. Chiar dacă plouă. Avem umbrelă. Ora 9, fără ceva și nicio trăsătură. Am văzut 2 sărituri și atât. Și s-a pus iară ploaie. Plouă. Se observă. Apă. O plouă tare, dar plouă. Pescari, mai în sus o apă ori prins, sărășei. Da, frumoși, Trebuie să mai aduc apă. frumoși. Mai bun de frigare. Nu? Da? Mergem la... Dăm la somn acum un pic. Vreo Da. oră. Doamne. Adunăm, merem sus, la Boița.
Trec și oile. Că sunt. Este capul în față. Ce? Îngeruși. Îngeruși. Mamă, dar câte sunt. Hai de viața mea. Și câte sunt. Să ne termină coloana. Hai de pui mei. Tot mai vin. Și tare. Oi. Cu pește nu trebuie ca nu te la oi. Hai, dar ce le bate nebune. De cu gata. Ce urât face. Doamne ferește. Ce face? Săracile. Uite. Doamne, câte să n-am văzut în viața mea de oi. Și tot vin. Nu se mai gata. Vreau mai face ăla. E bun. Te-ai și tot. Asta este școală. 12:37. S-a oprit ploaia. Bate vântul. Este super. Au venit prietenii pescari care au fost în susul apei la vreo 50 de kilometri. Au prins cărașii ăia care i-am filmare, dar în 2 zile. Mă s-au dus mai jos la Mămăliga. Am pus și eu Mămăliga. Aștept și am pus 2 pop-up-uri flotante. Să vedem ce se întâmplă. Am mișcat bambina odată, dar posibil de la apă, de la curenți, nu știu. Socru dezamăgit că nu trage. Trebuie să avem răbdare. De-aia am venit să ne relaxăm. Este atât de frumos. Focul aici lângă mine. Parcă aș fi lângă sobă. Așa stau. E bine. Și de acasă, un drept. Și ne-am reîntors înapoi aici, la locul nostru, la Boița. De mușură s-au făcut. Scăzut apa iară. Da. Se vede scaun. A. Scăzut apa.
Aici mă voi instala eu la locul unde am mai stat. Și-a scăzut apa. Da. De ce mult a scăzut? Vedeți? Aici un pescar. La noi. Rămânem aici atunci. Iar vedem vacile. Acolo n-am prins nimic. Și încercăm. Aici am găsit câțiva pescari care au prins un caras. Tocmai de la Reghin. Salut! Deci ați avut dreptate, nicio trăsătură n-am avut. Acum am venit aici să vedem. Am Și- să viu încolo, chiar am vrut să vin cu prieteni. Da? Că zic, vezi, niște oameni care știți că... Și chiar nimica. Am vrut să viu acolo la turnul spate între, dar s-o oprit. În sfârșit am și o trăsătură. Ce frumos trage. Începe să mănânce. Deci am prins peștele vieții. Eu să țin o buță. Ține-ți-l un pic, că nu pot. Deci am prins peștele vieții. Uite! Tot trăgea. Și nu știam ce pește. Super pește. Mă așteptam și eu la altceva. Ce moacar! Ești balaur. Du-te, mă! Și uite, dracai! Ai o moacă urât ești. De la sol. Oh, ai, oh! Pregătiți? Montura secretă. Au mai fost pescari, au mai prins pe aici, ați mai fost? Nu, Ați fost? mai până astăzi, acum am fost în fiecare zi. Da? Nu mai pot pesca. Am mai fost. Nu. Pe timpul ăla atunci când au bătut vânturile alea. Eram curios că de când am fost, dacă mai fost cineva. Nu. Înțeles. Nici o trăsătură. Măcar bine că nu mai plouă. Am tot schimbat. Momeli, chestii, monturi. Am tot încercat. Nimic. Și m-am enervat că nu trage deloc. Le-am dat și nadă. Și mi-am făcut și mie o supă din aia de pui. Să o savurez în aer curat. Și socrul meu mănâncă. Face cu mâna. Ce să facem? Este frumos.
să stai în natură. Bineînțeles că îi place. Nu e obligat să placă la toată lumea. De când am fost copil mic, tata am ducea la pescuit și mi-a intrat în sânge chestia asta. Copilul meu și am un băiat, lui nu-i place. L-am dus de câteva ori, dar am observat că lui nu-i place și nu-l pot condamna dacă nu-i place. Asta este. Soția nu-i place și atunci merg cu socru sau cu un prieten. Când am timp, bineînțeles. Dar pe mine asta mă liniștește, chiar dacă prind, chiar dacă nu prind. Și vreau să prind, să facem și o eliberare. Dar nu. Nu a fost să fie de data asta. Este ora 4 fără 10. Am avut o singură trăsătură, dar e bine că aici măcar nu tras. Cum am venit, mai bine veneam tot pe locul ăsta. Nu e un loc rău. Dar iar au dat drumul la baraj, crește apa. Au povestit niște locali mici că dacă crește apa nu trage. Încercăm, vreau să plec acasă de grabă. Plec de seara. Sperăm să luăm. Unul bani să vedem culoarea. Aici prost. Înainte să plec, începe strah. Este ora 6:10. Ne cam pregătim de plecat. N-am prins doar monstrul ăla mic și urât. Și altceva nimic. Adunăm și ne îndreptăm spre casă, că avem de mers un pic. Cu 200 de kilometri. Înainte să plec. Uitați-vă cum trage. Acum, înainte să plec, să mă disperă. De ieri până azi n-am avut nicio trăsătură, și atât.
Restul stă și nimic și acum spre seară a început trag. Aceasta a fost și partida de pescuit care s-a încheiat pe 2 zile. N-am avut noroc, poate altă dată. Încercăm. Încercăm și altă dată. S-a răcit apa, e și mai frig, probabil și din cauza asta. Să crească de drumul la baraj. Barajul crește, scade, adică barajul. Apa crește, scade, îmi cer scuze. Asta este. Vă doresc fir întins, Tuturor pescarilor. numai bine. Ok.